Când judeci, începe divizarea. Se poate întâmpla să fii adâncit într-o conversație cu un prieten și brusc să simți nevoia să taci. Vrei să te oprești din vorbit chiar în mijlocul propoziției. Oprește-te chiar atunci. Nici măcar nu mai termina propoziția. Almiteri, vei merge împotriva naturii. Dar atunci își face apariția judecarea. Te simți stânjenit în legătură cu ceea ce vor crede ceilalți despre tine dacă te oprești deodată din vorbit în mijlocul unei propoziții. Dacă taci brusc, ei nu vor înțelege, așa că faci cumva și termini propoziția. Te prefaci interesat și scapi până la urmă. Lucrul acesta te costă foarte mult și nu e nevoie să-l faci. Spune pur și simplu că nu-ți mai vin cuvintele acum. Le poți cere celorlalți să te scuze și rămâi tăcut. În primele zile, atitudinea aceasta ar putea fi supărătoare pentru ei, dar încetul cu încetul, oamenii vor începe să înțeleagă. Nu te judeca pentru motivele pentru care ai tăcut. Nu-ți spune că nu e bine ce faci. Totul e bine. În stare de acceptare profundă, totul devine o binecuvântare. Așa s-a întâmplat. Toată ființa ta a vrut să tacă. Urmează-o deci. Urmează totalitatea ființei, precum o umbră, și oriunde te duce ea, va trebui să o urmezi, fiindcă alt cel nu există. Vei începe să simți o relaxare imensă în jurul tău. Eliberează-te de judecat.